sfântă stăpână născătoare de Dumnezeu, ceea ce singură ești prea curată și cu sufletul și cu trupul, ceea ce singură ești mai presus de toată curăția și întreaga înțelepciune și fecioria, ceea ce singură te-ai făcut toată lăcașa, tot darul preasfântului Duh, și de aceea chiar puterile cele nemateriale și îngerești, cu neasemănare le covârșești, prin curăția și sfințenia sufletului și a trupului. Caută spre mine pângăritul, necuratul și întinatul, cu sufletul și cu trupul, cu întinăciunea împătimirii și a vieții mele celei dezmierdate. Curățește-mi mintea ta pătimașă și o spală. Îndreptează-mi gândurile cele rătăcite și orbite. Îndreptează-mi și povățuiește-mi simțirile. Îndepărtează obiceiul cel prea rău și urât care mă asuprește, al necuratelor păreri nezocotite și al patimilor. Oprește-mă de la păcatul cu fapta și dăruiește trezie și dreaptă socoteală întunecate și ticăloasei mele minți, spre îndreptarea greșelilor și a căderilor mele. Că de întunericul păcatului izbăvindu-mă, să mă învrednicesc a te slăvi și a te lăuda cu îndrăzneală pe tine, cea singură adevărată Maică a adevăratei lumini, a lui Hristos Dumnezeul nostru. Că tu singură împreună cu dânsul și prin dânsul ești binecuvântată și preaslăvită de toată zidirea cea văzută și cea nevăzută, acum și pururea și în veci vecilor. Amin.